Bună, prieteni, eu sunt Iliesi, Ana Sofia și astăzi vă arăt noul meu câine. Cei care m-ați urmărit pe Instagram, aseară, ați văzut că am pus acel story, vine un nou vlog cu câini. Eu nici măcar nu l-am filmat, fiindcă după ce îl filmez, eu nu editez, eu deja îl postez. Văd calitatea așa și îl postez. Nu fac thumbnail-uri, fiindcă thumbnail-urile trebuie editate. Da? Și vreau să vă spun povestea de ce rasă este și cât de mare este. Da. Acum, hai să vă spun povestea lui. Ieri a fost ziua lui mamei mele și am fost să luăm torturile. Doamna care face torturile are 2 bișoni maltezi, da, am văzut și eu. Bișonii cățeaua a fătat în luna martie. Acum cățelul are 3 luni. Mama, chiar în prima săptămână din luna martie, mama când s-a dus să-mi ia tortul de ziua mea, fiindcă eu sunt născută pe 27, cu unicorne și așa, a văzut că sunt niște căței și erau prea mici atunci să-mi ia. Așa. Și mama s-a gândit că după ce cresc un pic mai mult să ia un cățel, bișon, băiețel, da? Ieri când s-a dus să iei tortul, a luat și câinele. Și acum vă zic de ce rasă este. Este rasa bișon maltez, este un pic greuț, așa, și are 3 luni. Am repetat-o și are 3 luni, da? 4, că face joi. Nu, vineri face. Stai că ne 3. Da. Face vineri 4 luni, fiindcă s-a născut în prima zi de mărțișor. Așa și mama a vrut să iei un câine chiar de rasă. Am mai avut bișon, dar corcituri. Bișon cu cocker spaniel, bulldog englez am avut unul, care e bișon, și am avut și o corcitoră bișon pichinez. Așa. Și acum am bișon 100%. Așa, îi fac băița așa și așa. Și cred că cireașa de pe tot tortul este să vi-l prezint. Da? Așteptați un pic. Salut, eu sunt Fulguleț. Sunt foarte alintat că mă ține mama numai în brațe. Hello, eu sunt Fulguleț. Ei, Fulguleț? Mulțumim pentru prezența adorabilă. Ok. Așa îl cheamă Fulguleț, este băiat. Așa, și acum cred că așteptați să... și vreau să vă zic și povestea cu cealaltă pisică, fiindcă mai am încă o pisică, care o cheamă Fluffy. Vă zic povestea lui Fluffy. Nu vă pot arăta, fiindcă este prea firavă. Așa, și prea mică. Foarte mică, mai mică decât era aia mai mică pe vlog, da?
înainte de școală, acum 3 săptămâni, da. Că nu știam eu. Da. Acum 3 săptămâni, mama vine acasă cu o pisică într-o lădiță și mama zice, ți-am adus pisica asta că nu știu ce, așa. Dar vă zic acum povestea pe scurt. Niște copii de la școală au văzut mai mulți pisici într-un sac legat la gât. Nu se poate așa ceva. Niște oameni așa de răi n-am mai văzut. Așa. Mama ia un pisic, fiindcă săraci n-ai cum ce să le faci. Te doare inima dacă îi vezi așa. Mama ia un pisic, da. Și era atunci mai mic, era palma mea. Jumate din palmă. Mai cât palmă. Jumate din palmă era. Acum, atunci nici măcar nu mergea bine. Cădea când mergea. Nu știu. Atunci ceva. Păi, băi, dacă nu vrei să ai pisica aia, mai bine n-ai pe conștiință, gen, o mai lași un pic. Oricum, dacă nu-i dai de mâncare, fuge pe la vecini și se plasează acolo la vecini sau oricum fuge pe undeva, că nu mai poți găsi și rămâne doar mâța. Gen, oamenii ăștia nu conștientizează ce se întâmplă. Păi, moare săracul pisica acolo. E legat la gât sacul, măcar dacă îl lași în libertate, măcar... Deci, dacă îi lași să trăiască și dacă lăsați sacul deschis, măcar, o muri. Dar măcar nu ai pe conștiință că i-ai omorât tu. Ai un pic de conștiință că i-ai lăsat așa. Și pe terenul de sport. Deci, deci omul ăla care nici măcar nu s-a gândit că vine cineva și o să salveze pisicii ăia, eu cred că mi-era rușine față de mine, că știu că i-a salvat niște copii sau niște oameni și acum le dau de mâncare pisicilor. Erau 4 pisici în sac, au luat încă 2 profesoare după mama și un copil. Na, asta este povestea amânduror animalele. Una este mai happy and una este mai triste. Na. Totul este bine dacă se sfârșește cu happy end. Așa. Dacă doriți să mă urmăriți când mai fac Insta story-uri cu pisicile, cu câinii, cu bunica, cu tata, cu mama, cu fratele-miu, sau când mai fac poze, sau dacă mai postez ceva pe Snapchat, dați-mi un like și un follow pe contul Iliesi Ana Sofia de pe Instagram și contul Ana Iliesi Ana de pe Snapchat. Pa, pa, pup!